Astăzi, la sfârșitul ședinței extraordinar de scurte a Consiliului Local Deva, cu doar 3 puncte pe ordinea de zi, printre care și aprobarea execuției bugetului general al municipiului Deva la 30 septembrie, s-au cerut lămuriri celor din administrația locală cu privire la situația financiară și a lucrărilor din Deva, deoarece există zvonuri că primăria Deva ar fi în faliment, iar viitoarea conducere riscă să nu poată susține investițiile neterminate. Zvonurile sunt alimentate și pentru că cei care conduc primăria Deva nu au dat dovadă de transparență privind răspunsurile solicitate în acest sens. Din nou aș vrea să reiau, pentru că n-am primit niciun răspuns de la administrația publică locală, o situație a proiectelor. Am auzit de foarte multe ori, mai ales în campania electorală, proiecte în valoare de peste 200 milioane de euro în municipiul Deva. Întrebarea face că ne îndreptăm cu pași mărunți spre preluarea mandatului de către vechea administrație, respectiv noua administrație. Astăzi aș vrea să despre vechea administrație și viitoarea. Vreau să mi se spună, domnul consilier, un pic de respect, eu v-am respectat întotdeauna. Mulțumesc. Aș vrea să știu care este situația proiectelor. Care este suma proiectelor care n-au reușit să fie fazate? Care este suma proiectelor care a trebuit să fie închise până la 31 decembrie 2024, care este valoarea cheltuielor neeligibile pe noile proiecte aferente exercițiului 2021-2027, modul în care vechea administrație a înțeles să finanțeze aceste cheltuieli neeligibile, pentru că am auzit fel și fel de informații, nu știu dacă sunt adevărate sau nu, dar cred că ar trebui din partea dumneavoastră, a celor care sunteți în executiv, să asigurați o tranziție cât mai transparentă, să informați cetățenii municipiului Deva despre rezultatele pe care le-ați obținut, având în vedere că ați avansat niște proiecte de ordinul 100 de milioane de euro. Cred că ar trebui să știm și noi, cetățenii municipiului Deva, ca un raport de activitate la închiderea mandatului, câte proiecte s-au implementat, câți bani vom trebui să dăm înapoi sau nu, câți bani am făcut economie, care sunt rezultatele care le-au generat aceste proiecte, de unde se vor finanța viitoarele proiecte finanțate prin fonduri nerambursabile și care este valoarea cheltuielor neeligibile pe care primăria, prin contributorii la bugetul local, adică cetățenii, va fi nevoită să le suporte în cadrul viitoarelor proiecte. Și pentru că primarul Florin Oancea nu a participat nici la această ședință, răspunsul a venit din partea administratorului public Traian Berbeceanu. Nu sub forma unor date concrete, ci sub forma unui anunț privind elaborarea unui raport de activitate actualei administrații locale, care va fi adus la cunoștința devenilor săptămâna viitoare. Ca să vă liniștesc, că spuneați că sunt tot felul de zvonuri, ca să vă liniștesc și se liniștesc și pe deveni alarmați de zvonurile false. Primăria Deva nu are niciun fel de datorie, așa cum se vehiculează în spațiul public. Nu lăsăm Primăria Deva în faliment, așa cum se vehiculează în spațiul public. Primăria Deva și la ora actuală are achitate toate datoriile față de toți furnizorii și față de toți partenerii, față de toți constructorii, față de toate persoanele fizice sau persoanele juridice cu care a colaborat. În raportul de activitate la care am făcut referire, o să vedeți și proiectele care au fost implementate, proiectele care sunt în derulare, proiectele care au fost fazate, proiectul care, din punctul meu de vedere, este cu risc de neimplementare, cu argumente și cu motivații pentru această situație. Mandatele primarului și Consiliului Local, care au gestionat bunăstarea devenilor în ultimii 4 ani, se vor încheia la sfârșitul acestei luni.